adevărat că a înviat. Ne bucurăm să ne revedem în felul acesta. Dorim ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Este sărbătoarea învierii Domnului Iisus Hristos dintre cei morți. Îi mulțumim pentru că a acceptat de bunăvoie, a murit pe Golgota în locul nostru. Mulțumim lui Dumnezeu că l-a înviat dintre cei morți și suntem în zi de sărbătoare. Aș vrea să vă mulțumesc celor care săptămâna trecută, în Duminica Florilor, v-ați implicat, ați cântat, ați lăudat pe Dumnezeu, ați recitat poezii, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mulțumesc celor care și în duminica aceasta s-au implicat cu ceea ce Dumnezeu le-a pus pe inimă. Pe toți Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă dorim o sărbătoare binecuvântată de El. Vă mulțumim pentru că ne urmăriți. Sărbători binecuvântate cu Domnul Iisus Hristos. Vă dorim. Fratele Patrick va da câteva îndemnuri pentru rugăciune în dimineața aceasta. Pace, dragi frați și surori, și Hristos a înviat. Îmi revine sarcina în această dimineață să aduc în fața dumneavoastră câteva gânduri pentru devoționalul ce urmează să-l avem împreună în sărbătoarea Paștelui. Deschidem împreună Biblia în cartea 1 Petru, capitolul 1, de unde citim primele 9 versete. Insist să vă deschideți împreună cu mine Biblia la pagina 1991, unde găsim un fragment extrem de actual perioadei pe care o traversăm. Petru, apostol al lui Iisus Hristos, către aleșii care trăiesc ca străini, împrăștiați prin Pont, Galatia, Capadocia, Asia și Bitinia, după știința mai dinainte a lui Dumnezeu Tatăl, prin sfințirea lucrată de Duhul, spre ascultarea și stropirea cu sângele lui Iisus Hristos. Harul și pacea să vă fie înmulțite. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care după îndurarea sa cea mare ne-a născut din nou, prin învierea lui Iisus Hristos din morți, la o nădejde vie și la o moștenire nestricăcioasă și neîntinată și care nu se poate vesteji, păstrată în ceruri pentru voi. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință, pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de apoi. În ea, voi vă bucurați mult, măcar că acum, dacă trebuie, sunteți întristați pentru puțină vreme prin felurite încercări, pentru ca încercarea credinței voastre, cu mult mai scumpă decât aurul care pierde și care totuși este cercat prin foc, să aibă ca urmare lauda, slava și cinstea la arătarea lui Iisus Hristos, pe care voi îl iubiți fără să-L fi văzut, credeți în El fără să-L vedeți și vă bucurați cu o bucurie negrăită și strălucită, pentru că veți dobândi, ca sfârșit al credinței voastre, mântuirea sufletelor voastre. Dacă ar trebui să dau un titlu acestui scurt mesaj, acum, după ce deja ați citit împreună cu mine și textul biblic, cel mai potrivit ar fi similitudinea vremurilor. Pentru a înțelege că textul acesta din Scriptură nu a fost scris doar pentru aleșii împrăștiați prin Pont, Galatia, Capadocia, Asia și Bitinia, ci și pentru aleșii din Moldova Nouă, împrăștiați astăzi fie în America, Germania, Italia, Austria, Valea Mică, Valea Mare,
orașul nou sau Baron, va trebui să aruncăm întâi de toate o privire contextuală asupra zilelor pe care le trăim. Pare că pentru prima dată la nivel global, nu doar mormântul lui Hristos e gol, ci și clădirile bisericilor sunt la fel. Pare că pentru prima dată la nivel global, părtășia frățească este distanțată fizic, nădăjduim că nu și în duh. Și nu în ultimul rând, pare că pentru prima dată la nivel global, informația circulă atât de repede și totuși pentru unii fără niciun impact. Ei bine, dragi frați și surori, nu este o premieră pentru nici măcar una dintre aceste situații. Ba mai mult, Dumnezeu ne oferă soluții pentru fiecare dintre acestea în cuvânt. Adunările erau interzise în perioada lui Nero în Roma, iar Pavel, înlănțuit tot la Roma, era supus și el unei izolări, așa cum este precizat în Filipeni 1:7. Este drept să gândesc astfel despre voi toți, fiindcă vă port în inima mea, întrucât atât în lanțurile mele, cât și în apărarea și întărirea Evangheliei, voi sunteți toți părtași aceluiași har. Și deși cuvântul era propovăduit cu mare putere și atunci, chiar Domnul Iisus spune că unii nu vor crede și vor fi osândiți în Marcu 16:16. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit, dar cine nu va crede va fi osândit. Observând aceste similitudini între vremuri, vă invit să ne îndreptăm atenția asupra textului citit. Versetele 3 și 4 pun accentul pe motivul sărbătorii de astăzi, și anume învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Iar ca prim motiv de rugăciune, să avem un gând de mulțumire pentru îndurarea care ne-a fost arătată prin moartea și învierea Fiului lui Dumnezeu, cu scopul de a ne oferi mântuirea. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care după îndurarea sa cea mare ne-a născut din nou prin învierea lui Iisus Hristos din morți, la o nădejde și la o moștenire nestricăcioasă și neîntinată și care nu se poate vesteji, păstrată în ceruri pentru voi. Pentru a putea desprinde al doilea motiv de rugăciune din cuvânt, vă invit să ne concentrăm asupra versetelor 5, 6 și 7. Remarcăm faptul că suntem păziți prin puterea lui Dumnezeu, chiar și în încercări precum această pandemie. Mai mult, observăm că versetul 7 continuă și dezvăluie cât de prețioasă este credința noastră în astfel de vremuri. Cu mult mai scumpă decât aurul care pierde și care totuși este cercat prin foc. Aș dori să ne rugăm în acest sens pentru întărirea credinței noastre în vreme de pandemie. Reamintesc cele două motive de rugăciune din această zi binecuvântată de înviere. Mulțumim pentru îndurarea care ne-a fost arătată prin moartea și învierea Domnului Iisus Hristos și cerem sprijin pentru întărirea credinței noastre în vremuri de pandemie. Acolo unde suntem fiecare, ne plecăm ființele în rugăciune.
Familia Taborski din Cehia, un scurt salut, ascultăm în dimineața aceasta și apoi o cântare pentru gloria lui Dumnezeu. Fratele Marian, o poezie pentru gloria lui Dumnezeu și sora Mary, o ascultăm cu ceea ce Dumnezeu i-a pus pe inimă. Pacea Domnului! Suntem foarte bucuroși că putem să vă salutăm din Brno, din Cehia, de la toată familia noastră și din partea părinților mei, de la Ioji și Rahela Taborski. Vă dorim o sărbătoare binecuvântată, plină de bucurii, că Domnul Iisus Hristos a înviat și vă doresc la toți ca să învieze și în sufletele voastre. Vrem să cântăm o cântare spre lauda Domnului, prin care vă dorim ca Domnul să vă binecuvinteze pe toate căile voastre, să vă păzească, să vă îngrije, să vă dea pace și să vă întărească în aceste zile în care poate avem mai mult timp să ne apropiem de El. Vă dorim numai bine și Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Amen. a înviat din morți. La casa Domnului cu toți, prin grija Lui intrăm pe porți, mărturisind mereu. Mărturisim că El e sus, că moartea nu mai este, că jugul greu și amar s-a dus, că avem nădejde în Iisus, e cea mai mare veste
să-L preamărim, să aducem slavă, să-i mulțumim că ne-a iubit pe toți din veșnica ocară, prin renunțare și povară, păcatul nostru l-a ispășit. Azi ne unim în sărbătoare. Aici e Domnul, chiar cu noi. El e împăratul slavei care, în veci e viu, El nu mai moare și ne îngrijește în nevoi. Gustăm acum a Lui prezență, răscumpărați prin sânge sfânt, salvați prin dragostea imensă, iertați prin judecata sfântă. Hristos a înviat din morți. Și-a găsit alinare în cuvântul întrupat în Dumnezeu. La Calvar, sus pe o cruce, iubirea a fost jertfă și altar. Împăcând toată omenirea cu Creatorul Său, cu Tatăl Dumnezeu, pentru veșnicie. Mai cuprins cu mâinile amândouă, ce purtau semnele că mă iubești, și-am simțit o mireasmă de iertare ce mi-a umplut inima cu Dumnezeu. La Calvar, sus pe o cruce, iubirea a fost jertfă și altar. Împăcând toată omenirea cu Creatorul Său, cu Tatăl Dumnezeu, pentru veșnicie. La Calvar, sus pe o cruce, iubirea a fost jertfă și altar. Împăcând toată omenirea cu Creatorul Său, cu Tatăl Dumnezeu, pentru veșnicie. Împăcând toată omenirea cu Creatorul Său, cu Dumnezeu. Amin. Ascultăm în continuare o poezie. David are pentru gloria lui Dumnezeu o poezie, Ruben și Naomi o cântare, Lucas de asemenea o poezie și Ionatan iarăși o poezie. Iisus e viu, a înviat, e oameni să vă bucurați, în cerul este împărat, dar va veni să-L așteptați. Amin.
mijlocul săptămânii dimineață, femeile au venit arătând mireșmele de care le dovedesc. moartea cea hidoasă, totul real, adevărat. Toți într-un glas cu bucurie spunem Hristos a înviat. Adevărat, Hristos trăiește și sus la cer s-a înălțat, în cer locaș ne pregătește, locaș ceresc sfânt minunat. Amin. E o primăvară plină de aur scuturat, mi-e sufletul în lumină, Hristos a înviat. Râd florile, natura, văzduhul miresmat. Să nu mai știu ce-i ura, Hristos a înviat. Mi-s ochii numai rouă, de moarte am scăpat. Să ajung făptură nouă, Hristos a înviat. Acesta e misterul ce azi am deslegat, ca să ne deie cerul, Hristos a înviat. Amin. Rebecca și Ruben, pentru gloria lui Dumnezeu, cântă o cântare, apoi ascultăm un scurt salut din partea familiei Scobercea din America și familia Lațcu din Italia laudă pe Dumnezeu cu o cântare. Yeah.
Pace, sunt Nelu Scobercea și aș vrea să răspund la invitația pe care a trimis-o Vali de a înregistra un mesaj, un salut din partea noastră și aș vrea să spun că în special în condițiile acestea în care suntem forțați să stăm acasă, cred că e bine să ne unim din toate colțurile lumii de unde suntem și să sărbătorim învierea Domnului nostru Iisus Hristos în modul acesta. Salutul nostru este din Galateni, capitolul 2, versetul 20 și spune că am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc în credință în Fiul lui Dumnezeu care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Amin. Vă salutăm cu drag. Cristina este în spatele aparatului de luat vederi. Vă salutăm cu toți, ne gândim și noi la voi și vă dorim ca sărbătoarea învierii Domnului nostru să șteargă orice urmă de îngrijorare pentru vremurile acestea. Amin. Ai
biruit vrăjmașii omenirii, să-i faci pe toți copii ai Celui Sfânt. Resaltă cerul în cor sublim, e sărbătoare, ce har divin. În veci răsune al nostru in, slăvite Iisus, te preamărim. Cântarea noastră e despre Iisus, ce lanțul morții a sfărâmat. Ce bucurie cântă pământul, Iisus trăiește cu adevărat. Iisus trăiește cu adevărat. Fratele Ghiță Albu și fratele Cristi Albu laudă pe Dumnezeu cu o cântare, apoi sora Lia are pentru gloria lui Dumnezeu o poezie și fratele Andrei și sora Simona laudă de asemenea pe Dumnezeu cu o cântare. Iisuse, și ziua aceea sfântă, în suflete nepuse, ai bucuriei crini, și atât de pline sunt de această bucurie, cum primăvara pomii de floare albă splini. Ai înviat, cu tine învie întreaga fire, de la pământul jilav până la pomii în floare. Cerul-i mătase albastră, lumina e de aur, și în ziua aceasta
totul ia strai de sărbătoare, căci singur Tu, Iisuse, ai biruit durerea, ai biruit păcatul și moartea ai biruit. Când lespedea de piatră ce acoperea mormântul și în viață cu viață ai pășit. Tu, pârga cea dintâie, Tu, Domn slăvit al vieții, pășind din bezna morții, în slavă înveșmântat, prin jertfa Ta măreață, prin moartea și învierea-ți, cu cerul și cu Tine, pe veci ne-ai cununat. O, Doamne, cum să-ți spunem întreagă nesimțire, când vorbele și graiul atât ni-s de sărace, ca să putem să-ți spunem, ar trebui ca cerul cu a soarelui lucire în strai să ni le îmbrace. Dar vom veni de mână cu întreaga primăvară, cu crengile înflorite, cu crini și ghiocei, cu întreg belșug de rouă, de soare și de fluturi, cu frumusețea albă a turmelor de miei. Și în dar îți vom aduce frumusețea primăverii, îngemănată tainic cu sufletul din noi, cu toată frumusețea, cu crinii bucuriei, și în poala Ta sfințită ți le-om lăsa apoi. Iar Tu, Iisuse, Doamne, atunci vei înțelege că ce-am simțit în suflet și ce ne-a îndemnat să aducem darul nostru sărac în poala-ți sfântă, e numai bucurie că Tu ai înviat. Amin. Privește
Roxana Guiu laudă pe Dumnezeu cu ceea ce Domnul i-a pus pe inimă, apoi ascultăm în continuare familia Marițan, Claudiu și sora Irina, împreună cu copiii, au pentru gloria lui Dumnezeu o cântare. Doamne, cine putea să ne facă o poartă de intrat în cer așa de minunată ca Tine? Din atâta iubire și adevăr, din atâta lumină și bine. Doamne, noi știm cât Te-a durut, atâta jertfire și iertare din care poartă mântuirii ne-ai făcut. Fiecare piatra ei de înălțare ai pus-o cu durere cât crucea de mare, ca să ne faci o poartă spre lumea cerească. Sângera pentru noi fruntea Ta împărătească și ai purtat cununa de spini ca să ne treci prin ea spre marile lumini, să ne despartă de-a pământului jale, trudeau pentru noi mâinile Tale. Prin poarta izbăvirii în slava Ta să ne suie, palmele Tale au fost prinse în cuie. Și când inima Ta a încetat să mai bată, Doamne, poarta mântuirii noastre era terminată. Apoi, printr-o mare înviere, ne-ai deschis-o către frumusețile divine și ne-ai chemat. Voi, cei trudiți și împovărați, veniți la mine. Ce poartă minunată! Ce poartă minunată din aur, din argint, din pietre scumpe, mărgăritar ceresc de mare preț, pentru oricine ar vrea să treacă prin ea către stele drumeți. Haideți repede să trecem și noi prin ea. De ce ne e teamă? N-auziți că Domnul ne cheamă? Odată toți vom trece prin ea, dar mai întâi să ne gândim puțin. Prin poarta mântuirii de o măreție așa de mare, cum am putea intra cu nepăsare? N-ar trebui să fim ca ea la înfățișare? Dar să vedem iubire cât avem. Să ne așezăm lângă El. Suntem și noi ca adevărul la fel. Haideți să ne cercetăm cât de mult luminăm. Să ne privim de sus până jos. Frumosul nostru e destul de frumos. Să ne uităm la toți, la mine, la tine. Avem în inima noastră numai bine. Să ne mai aruncăm o privire. Este și viața noastră jertfire? Să ne întrebăm fiecare, semănăm cu Domnul nostru în iubire, dăruire, iertare, purtare? Doamne, cine putea să ne facă o poartă de intrat în cer, așa de minunată ca Tine?
Susan s-a clintit, sprijine Hristos. Când ce rău ar izbuti, sprijine Hristos. Cum să pot înainta când e tunecos, când e rece dragostea, sprijine Hristos. Sprijine Hristos, sprijine Hristos. Sunt iubit în chip nespus, sprijin-mi Iisus. Domnul se desfată în sfinți, sprijin-mi Hristos. Înaintea Lui sunt scump, sprijin-mi Hristos. Sufletul va fi păzit, ce-am plinit, ce-a spus, cu preț mare m-a plătit, sprijin-mi Hristos. Sprijin-mi Hristos, sprijin-mi Hristos. Sunt iubit în chip nespus, sprijin-mi Iisus. Pentru mine a murit, sprijin-mi Hristos. El dreptatea am primit, sprijin-mi Hristos. El e învierea mea, sprijin-mi Hristos. Și-am crezut voi și vedeam la venirea sa. Oh, sprijin-mi Hristos, sprijin-mi Hristos. Sunt iubit în chip nespus, sprijin-mi Iisus. Oh, sprijin-mi Hristos, sprijin-mi Hristos. Sunt iubit în chip nespus, sprijin-mi Iisus. În ziua dintâia săptămânii, femeile acestea și altele împreună cu ele au venit la mormânt dis de dimineață și au adus miresmele pe care le pregătiseră. Au găsit piatra răsturnată de pe mormânt. Au intrat în mormânt și n-au găsit trupul Domnului Isus. Fiindcă nu știau ce să creadă, iată că li s-au arătat doi bărbați îmbrăcați în haine strălucitoare. Îngrozite femeile și-au plecat fețele la pământ. Dar ei i-au zis: pentru ce căutați între cei morți pe Cel ce este viu? Nu este aici, a înviat. Aduceți-vă aminte ce v-a spus pe când era încă în Galileea, când zicea: Fiul omului trebuie să fie dat în mâinile păcătoșilor, să fie răstignit și a treia zi să învieze. Și ele și-au adus aminte de cuvintele lui Isus. La întoarcerea lor de la mormânt, au povestit toate aceste lucruri celor 11 și tuturor celorlalți. Cele ce au spus aceste lucruri apostolilor erau Maria Magdalena, Ioana, Maria, mama lui Iacov și celelalte care erau împreună cu ele. Cuvintele acestea li se păreau apostolilor basme și nu le credeau. Dar Petru s-a sculat și a dat fuga la mormânt. S-a plecat și s-a uitat înăuntru, dar n-a văzut decât fâșiile de pânză care stăteau pe pământ. Apoi a plecat acasă, mirat de cele întâmplate, spune Evanghelistul Luca în capitolul 24, de la versetul 1 până la versetul 12. Drama de pe Golgota din ziua de vineri se încheie cu un Hristos mort, pus în mormânt, un mormânt pecetluit, păzit,
Însă duminica, prima zi din săptămână, începe cu un Hristos viu în vecii vecilor. Pentru că El este viu. Noi astăzi putem să vorbim despre viață, despre biruință, despre mântuire, despre pace. Putem să cântăm, putem să ne bucurăm, putem să fim fericiți pentru că Domnul Iisus Hristos, Cel înviat dintre cei morți, a mântuit sufletul nostru și ne-a adus prin harul Său la viață. Învierea Domnului Iisus Hristos este prima zi din săptămână. Dar în viața ta, Domnul Iisus Hristos este viu? În ziua când El a ieșit viu și triumfător din mormânt, în ziua aceea preoții au încercat să propage altceva, să spună că de fapt Domnul Iisus Hristos n-a înviat dintre cei morți. Au venit ucenicii noaptea, i-au luat trupul, l-au ascuns. Dar mormântul este gol, însă El nu a înviat dintre cei morți. Adevărul învierii Domnului Iisus Hristos dintre cei morți strălucește, se propagă și astăzi, se propovăduiește, se crede. Adevărul acesta a schimbat viața multora dintre noi. Adevărul învierii, când va fi pământul acesta, se va vorbi despre acest adevăr. La început și pentru apostoli, cuvântul lui Dumnezeu spune în versetul 11, cuvintele acestea despre învierea Domnului Iisus Hristos li se păreau apostolilor basme. La sărbătoarea vieții îți doresc din toată inima să fii viu, să lași pe Dumnezeu să te cerceteze, să te binecuvinteze, să ai pace, să ai liniște. El a ieșit triumfător din mormânt. El este viu. În cartea Luca, capitolul 24, versetul 4, în Evanghelia aceasta, citim despre femeile care s-au dus la mormânt dis de dimineață, fiindcă nu știau ce să creadă. Iată că li s-au arătat doi bărbați. Oameni și astăzi care nu știu ce să creadă. Tu chiar crezi că Domnul Iisus Hristos a înviat dintre cei morți? Noi ne salutăm și spunem, cu ocazia acestei sărbători, Hristos a înviat. Răspunsul este imediat, adevărat că a înviat. Nu trebuie doar să ne salutăm cu acest salut, Hristos a înviat. Adevărul acesta trebuie să fie în interiorul nostru, în inima noastră, să-L credem cu toată inima. Noi cântăm adesea într-o cântare, știind că-i viu, pot învinge teama și eu sunt viu, căci m-a salvat. Nu știu ce să cred, spun mulți oameni. Femeile acestea nu știu ce să creadă, spune versetul 4. Nu știu ce să cred, dar sunt sinceri. Vineri trupul a fost pus în mormânt. În ziua de vineri mormântul a fost sigilat. Apoi mormântul a fost păzit. Iar duminică, dis de dimineață, femeile merg la mormânt și mormântul este gol. De aceea, cuvântul lui Dumnezeu spune în versetul 4, fiindcă nu știau ce să creadă. Mormântul este gol. Trupul Domnului Iisus Hristos nu este acolo. Pentru oameni sinceri, Dumnezeu are un cuvânt, versetul 6, versetul 7 spune, nu este aici, a înviat. Aduceți-vă aminte ce v-a spus pe când era încă în Galileea, când zicea, Fiul omului trebuie să fie dat în mâinile păcătoșilor să fie răstignit și a treia zi să învieze. Nu știu ce să cred, dar sunt dispus să caut adevărul, sunt dispus să accept după ce am găsit adevărul, sau fiecare cu adevărul lui, cu religia lui, cu Dumnezeul lui. Încercăm astăzi să împărțim adevărul. Asta cred eu și cred că este bine, cred că este adevărat, asta crezi tu. Și poate tu crezi că deții adevărul. Sau așteptăm ca Dumnezeu să ne lumineze. În ziua din tâi a săptămânii, Domnul Iisus Hristos a înviat dintre cei morți, dar în viața ta.
Oameni care nu știu ce să creadă. El este viu, mormântul este gol. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune, ne dă garanție că El este viu. Ucenicii au fost transformați, au fost schimbați. Adevărul că El este viu se predică de atunci și până astăzi. Adevărul acesta și astăzi schimbă vieți. Mergem mai departe și în versetul 5 citim, îngrozite femeile și poate chiar și tu. Oameni îngroziți. Astăzi e sărbătoarea bucuriei. La sărbătoarea bucuriei să fie oameni care se îngrozesc. Doi bărbați în haine strălucitoare, spune cuvântul lui Dumnezeu, vorbesc despre înviere. De ce căutați, este întrebarea lor, între cei morți pe Cel ce este viu? S-a întâmplat ceva neobișnuit, mormântul este gol. S-a întâmplat ceva neobișnuit, doi bărbați, doi îngeri de la Dumnezeu sunt acolo. Îngerii aceștia vin și clarifică situația și femeile s-au îngrozit. Ne temem astăzi, am mai spus lucrul acesta, de foarte multe lucruri care poate nu ni se vor întâmpla niciodată. De ce se tem oamenii în general astăzi? Pentru că nu știu ce să creadă. Pentru că nu vor să creadă adevărul. El este viu. Și pentru că El este viu, adevărul acesta aduce pace în sufletul nostru. Aduce liniștea. Oameni care nu știu ce să creadă, o, da, astăzi, foarte mulți. Oameni care sunt îngroziți, sigur că da. Mai ales astăzi. Ne uităm și adesea ne îngrijorăm la numărul de îmbolnăviri care este în România, de rapiditatea cu care mor oamenii și numărul este în creștere. Ne îngrozim? Sau rămânem pe brațul lui Dumnezeu în sărbătoarea aceasta? Învierea Domnului Iisus Hristos, drama de pe Golgota se încheie cu Hristos mort. Prima zi din săptămână, ziua de duminică, începe cu Hristos viu. El este viu. El a înviat dintre cei morți, slăvit să fie numele Lui. La sărbătoarea vieții ești și tu viu? Sau vei spune, nu știu ce să cred. Și pentru că nu știu ce să cred, situația în care suntem mă îngrozește. Poți avea pace în mijlocul furtunii. Dacă poți îmbolnăvi de COVID-19, însă în același timp poți simți pe Dumnezeu aproape de tine. El este viu, adevărul acesta. Strălucește când te uiți în Sfânta Scriptură, dar strălucește și în viața ta. Vă doresc la toți să aveți în continuare sărbători binecuvântate. Le puteți avea sărbătorind împreună cu Domnul Iisus Hristos. El este viu, dacă ești viu, mulțumește Lui pentru că El este viu. Dar în același timp, dacă poate ești mort la sărbătoarea aceasta, îl poți ruga pe El să te aducă la viață prin har. Va schimba viața ta, va transforma viața ta și vei fi binecuvântat. Pe toți, acolo unde sunteți, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Vă mulțumesc pentru că ați fost cu noi în dimineața aceasta. Pe toți Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mulțumesc din toată inima celor care v-ați implicat, ați trimis poezii, cântări. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă răsplătească. Ne revedem în direct după masă, începând cu ora 18 și mâine, în ziua de luni, a doua zi de sărbătoare, de asemenea de la ora 18, cu ajutorul lui Dumnezeu, ne revedem live. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă protejeze de tot ceea ce este rău. O săptămână binecuvântată vă dorim!
have Jesus than silver or gold. I'd rather be His than have riches untold. I'd rather have Jesus than houses or lands. I'd rather be led by His nail-pierced hand than to be the king of a vast domain, or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. I'd rather have Jesus than man's applause. I'd rather be faithful to His dear cause. I'd rather have Jesus than worldwide fame. I'd rather be true to His holy name than to be the king of a vast domain, or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. This world affords